Salut, Tudor Paleologul a fost desemnat duminică candidat al PMP la funcția de președinte al României. Discutăm despre acest subiect și despre campania pentru prezidențiale care va începe în foarte puțin timp cu invitatul meu, Cristian Lungu, senator PMP. Bună ziua, bine ați revenit. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Pare oarecum surprinzător că Tudor Paleologul este candidatul PMP. Nu cred că este deloc surprinzător, pentru că ideea candidaturii domnului Paleologu vine din partea președintului Traian Băsescu. Așa e, dar era și Eugen Toma, care era un apropiat al președintelui Băsescu și deci ne-am gândit și la domnia sa. Președintele Traian Băsescu a fost de la începutul primului său mandat un președinte jucător și nu a încetat niciodată să ne uimească cu alegerile politice pe care le-a făcut de-a lungul celor 10 ani și chiar după expirarea celui de-al doilea mandat. Deci, ideea candidaturii domnului Paleologu a fost ideea dânsului și a fost gândită ca o surpriză pe tabla de șah politică din România. Noi nu vă ascund faptul că discutam despre această candidatură cam de 4 săptămâni în cercul restrâns al partidului de decizie. Și am hotărât... După ce criterii l-ați ales? A fost un sondaj intern? Da, absolut. Noi am hotărât să avem un sondaj intern făcut de partid, tocmai pentru a avea imaginea clară în acest moment, dacă vreți, modul în care se poziționează fiecare candidat sau potențial candidat pe scena politică. Au existat trei, mă rog, finaliști, să-i numim așa. A fost domnul Papahagi, care dânsul a decis să se retragă destul de timpuriu din această cursă, pentru că are alte obiective politice, tot în cadrul partidului nostru. A existat după aceea o cursă mai pe final între domnul Neamțu și domnul Paleologu. În cele din urmă s-a ajuns la varianta în care domnul Paleologu va candida la alegerile prezidențiale din partea noastră, iar domnul Neamțu își va asuma postura de comunicator al partidului. Purtător de cuvânt. Purtător de cuvânt și comunicator, mai ales pe campania prezidențială, dar dânsul va rămâne în proiectul PMP și după campania prezidențială ca șef pe comunicare al partidului. De asemenea, noi am hotărât să ieșim cât mai târziu posibil cu această bombă, dacă vreți, sau surpriză politică, tocmai pentru a, dacă vreți, scutura puțin scena politică și a câștiga un capital de imagine pe ultima sută de metri înainte ca să ne apucăm de strângerea de semnături. De aceea am împins cât am putut de mult anunțul candidaturii domnului Paleologu pe final de luna august. De altfel, domnul Paleologu este un colaborator mai apropiat al domnului Băsescu, a fost deputat din partea PDL. Două mandate. Da, ministru al culturii, nu? Un mandat. Guvernului Emil Boc. Și ambasador. Și ambasador. Este un om căruia nu-i poate fi reproșat absolut nimic în materie de diplomație internațională, în materie de experiență în ce privește politica națională, în materie de experiență executivă, dar fiind ministru automat, ești în executivul condus de primul ministru, deci ai întreg palierul necesar unui politician acoperit. Deci profilul ar fi de profilul este candidat perfect. De președinte ar este, fi, este perfect, este conturat perfect, are toate calitățile, are experiența necesare care eu cred le lipsește multor altor candidați pe care o să-i amintim astăzi. Repet, nu are niciun fel de neajuns politic din acest punct de vedere. De aceea și decizia președintului Băsescu și îndemnul președintului Băsescu pe care l-a făcut în Colegiul Național de duminică să-l votăm pe domnul Paleologul ca și candidat. Asta pentru a nu avea un candidat cu anumite lacune care exista, mă rog, în persoana domnului Toma, care, repet, trebuia să se pregătească în ultimul an de zile pentru asemenea candidatură, dar dânsul are un alt merit, de aceea de a reconstrui partidul cât a putut, dânsul a fost prezent cam peste tot, a acoperit toate rolurile posibile într-un partid și nu a avut suficient, dacă vreți, timp ca să se pregătească pentru asemenea candidatură. Și da, atunci vedeți, totuși,
că electoratul este foarte divizat, electoratul acesta. În toamnă va fi o bătălie între mulți candidați cu miza calificarea în turul 2 de scrutin, ca să spun așa. Așa este. Și de la înălțimea sau celor 5-6% ale PMP-ului, cum vedeți realistă și plauzibilă calificarea domnului paleologul în turul 2? E foarte simplu. Deci, electoratul de dreapta e undeva la 50-54% în acest moment, uh-huh. așa cum ne-au arătat rezultatele alegerilor europarlamentare. Iar această plăcintă, dacă vreți, uh-huh. împărțită în trei, da, ne duce pe noi undeva cu gândul la un scor de 18-22%. Dacă vă gândiți la Klaus Iohannis, Dan Barna și la domnul și la paleologul? Domnul paleologul. Da, deși deci, domnul Dan Barna nu este neapărat de, ideologic vorbind prezintă. Asumat de dreapta. Bine, Dan Barna este orice, dar nu de dreapta, dar nu se prezintă sau accesează sau încearcă să acceseze electoratul de dreapta. Desigur, președintele în funcție Iohannis și al nostru candidat, domnul paleologu. Deci acest electorat este electoratul pe care ne batem și noi, un electorat undeva la 50-54%, așa cum am constatat în 26 mai. Klaus Iohannis pornește cu prima șansă, tocmai s-a întors dintr-o vizită în Statele Unite, la Casa Albă, a fost destul de bine primit și parcă a primit și credit din partea președintelui Trump. Și e văzut din acest motiv ca și candidatul de dreapta cu cea mai mare șansă la alegerile din noiembrie. Dânsul s-a întors dintr-o vizită efectuată la Washington, dar din păcate eu nu pot să numesc un singur lucru pe care l-a obținut în acea vizită pentru România. Dacă dumneavoastră mă puteți cumva ajuta să-mi spuneți ce a obținut pentru România la vizita pe care a efectuat-o recent, aș aprecia lucrul ăsta. În opinia mea, domnul președinte Iohannis este un candidat perfect de bătut și spun lucrul ăsta pentru că este un candidat, mă rog, este un președinte absent în ultimii 4 ani și jumătate. Nu a fost chiar absent, dar a avut totuși niște intervenții destul de utile. După standardul pe care președintele Traian Băsescu l-a impus în cele două mandate ca un președinte mai mult decât implicat, ci chiar jucător, să ai un președinte complet neimplicat care își petrece mai mult timp în vacanță pe la Neptun și în afara țării, în Florida. Deci un președinte absent. Este un președinte absent conform standardelor pe care a avut niște intervenții notabile, cel puțin pentru a împiedica legile împotriva justiției. Dar nu a fost foarte consecvent. Adică în anumite momente probabil președintele Traian Băsescu niște bătălii foarte importante cu Laura Chiorul și foarte asalt împotriva procurorului general din nou. Deci au trecut niște legi, poate putea să facă mai mult puțin pentru a le împiedica. Președintele Traian Băsescu, ca președinte jucător, probabil ar fi suspendat Parlamentul ca să împiedice. Și funcția președintelui, cu toate atributele pe care le are, a fost puțin pusă în umbră, pentru că în anumite chestiuni, președintele nu mai poate interveni tocmai pentru că s-a creat acest precedent. Reamintesc precedentul președintelui Traian Băsescu, care a fost în acest rol ca președintele Iohannis, pe aceeași Constituție, dar a reușit să facă enorm mai mult pentru România din postura pe care a avut-o și în cadrul constituțional pe care actuala formă a Constituției l-a trasat. Dar, repet, e chestiune de implicare și personală. Da? Când preferi să stai mai mult timp pe la Neptun în vacanțe decât să te implici, mai ales pe politică externă, domnul președinte Iohannis avea și un pretext foarte bun de a interveni, pentru că avea de partea sa stradă, adică mișcările de protest, adică avea un val de simpatie pe care putea să-l folosească. Deci, cu atât mai mult, da. Dumneavoastră, realmente mă ajutați în ceea ce încerc să spun eu. Da, cu valul pe care le-a primit ONG-știlor care a fost de partea dânsului, mai ales în primii ani de după 2016, nu a reușit să facă la fel de mult precum a reușit să facă președintele Traian Băsescu. Deci, repet, standardul a fost foarte înalt. Cu toate acestea, domnule senator, domnul Iohannis este fost foarte bine în sondaje. Este favorit. Pornește din pole position. Bun, orice președinte care recandidează are acest avantaj. Nu neg acest lucru. Dar și cu siguranță dânsul va intra în turul 2. Deci nu asta este discuția pe care ar trebui să o avem astăzi, ci este cine intră alături
alături de dânsul în turul 2 la alegerile prezidențiale. Păi, haideți să ne uităm la următorul candidat, la agramata Viorica Dăncilă. Este realmente cel mai slab candidat pe care Partidul Social Democrat l-a avut după 1989. Eu mă întreb dacă o să susțină partidul ăsta până la capăt pe Viorica Dăncilă. Adică, acest candidat se descalifică automat. Nici nu este nevoie ca eu să stau aici ca președinte PMP Cluj și să enumăr toate greșelile pe care le-a făcut sau toate lucrurile pe care le-a pus în spațiu public. Deci eu sunt convins în acest moment, mai ales după ce s-a întâmplat aseară cu noua candidatură anunțată de Aconu. Sunt convins că și candidatura lui Pleșoianu ca independent, sunt convins că acești doi candidați vor lua suficiente voturi de pe partea stângă a eșecherului politic, încât este posibil ca acest slab candidat al PSD să nu intre în turul 2. Dar eu vreau să vă întreb un lucru. Mai țineți minte acea imagine, am văzut-o și în Adevărul și mai multe publicații, cu Dan Barna și cu Victor Ponta la Bruxelles, stând foarte amical la o cafea. Da, în care discutau și puneau la țara la cale. Întrebare, oare domnul Victor Ponta îi promitea domnului Dan Barna susținere la campania prezidențială pentru candidatură? Domnul Ponta este... Vă întreb asta, știți de ce? Pentru că a apărut o nouă teorie, un nou scenariu, și anume că singurul rol pe care îl va avea Mircea Diaconu va fi acela de a da electoratul de stânga, astfel încât Dan Barna să se califice în turul 2 cu șanse poate destul de bune de a-l bate pe Klaus Iohannis. Am auzit și această idee. Se conturează ipoteza aceasta, în sensul că pentru a preveni o candidatură în turul 2 a Vioricăi Dăncilă, să existe încă un candidat alături de domnul Pleșoianu, care cred că nu este manipulat sau este împins de la spate de nimeni, ci mod natural face acest lucru, să candideze ca independent, să mai existe încă un candidat, precum acest candidat anunțat aseară, care să sifoneze cât mai multe voturi de la PSD, acele voturi suficient practic care despart USR-ul de PSD conform rezultatelor din 26 mai și care să permită candidatului USR să acceadă în mod artificial, da? Artificial, nu pe merit, în turul 2 lângă președintele Iohannis. Deci trebuie să vă confirm această ipoteză, această idee pe care am auzit-o și eu în cercurile mai restrânse ale politicii. Pentru că în spatele lui Victor Ponta e clar că există niște forțe destul de influente, nu? Da, așa este. Care îl împing de la spate. Nu o să le numesc acum, am auzit tot felul de ipoteze, dar sunt, nu știu, și forțe externe și interne care au avut interesul acesta de rupere a rândurilor în PSD, de scindarea PSD-ului, de înlăturare a lui Dragnea, care au interesul de a aduce un candidat plauzibil sau cu forțe... Semi-plauzibil, așa. Un actor care ar trebui să facă altceva la bătrânețe, să eventual să joace încă, precum mulți mari actori ai României. Pentru nu că, să... în final, se creezi un culoar foarte bun Dan Barna și alături, secundat de Dacian Cioloș ca premier. Ce mai trebuie adăugat la această ipoteză pe care lucrăm în acest moment amândoi în studiul dumneavoastră este retragerea intempestivă a candidatului ALDE, care peste noapte a renunțat fără niciun motiv, fără niciun fel de explicație publică, minimal logică din punct de vedere politic, să ne spună de ce a renunțat să candideze. Să fie legată de votul pe care l-a vizat în urmă cu puțin timp, că... Vă amintesc că domnul Tăriceanu are încă de anul trecut pregătită echipa de campanie la prezidențiale a dânsului. Deci dânsul credea până săptămâna trecută în mod real, dar în mod onest, că ar putea, dacă intră în turul 2, să-l bată pe Klaus Iohannis. Și atunci care e mobilul acestei mișcări spectaculoase? Pentru că el renunță la trei posturi de ministru, pentru că cel de la externe nu o să facă pasul înapoi și domnul Tăriceanu la funcție de președinte a Senatului. O mișcare care poate îngropa definitiv ALDE după rezultatul dezastruos din 26 mai. E cu semnul întrebării acest lucru. Este foarte... Că nu dă el așa de ușor pasărea de mână pentru celălalt niciodată, de legat. Niciodată. Tăriceanu totuși are experiență. Putem să-l bănuim de orice altceva, dar nu de lipsă de experiență. Inclusiv la două lucruri foarte importante pe care trebuie să le amintim. Președinția Senatului României, care este practic
a doua funcție, dacă vreți, în statul român, exact, după președinte, da? Și cu această renunțare, practic, nu mai are nici acea protecție, dacă vreți, împotriva unui eventual dosar sau o nouă cerere a procurorilor PNA. Senator, poate să aibă protecția. Poate repet, dacă protecția PSD nu votează o respingere din partea procurorilor DNA de cercetare a dânsului ca senator, da, este posibil să înceapă acel proces al lui Tăriceanu, care a fost deschis acum 2 ani de zile, da, de procurorii DNA Brașov, dacă nu mă înșel. Da. Deci a lăsat la o parte extrem de mult, foarte neașteptat, da? Săptămâna trecută a anunțat că merge în barca pro-România și că susține o candidatură a unui independent alături de Victor Ponta. Da, ar fi interesant de aflat ce se va întâmpla. Mă gândesc așa, USR și PNL sunt în două tabere beligerante, ca să spun așa. Sunt dușmani declarați și la Cluj, în alte orașe unde vin puternic din urmă ce USR de la USR a umilit practic la Cluj PNL, care are primăria municipiului Cluj-Napoca, are președinția Consiliului Județean, a fost întotdeauna câștigător, exact, al tuturor alegerilor. Da? Și atunci întrebarea legitimă este, s-au înțeles Dan Barna și Victor Ponta să facă o coaliție de guvernământ și aveau nevoie și de ALDE în toată povestea asta, mizând pe faptul că USR Plus o să ia foarte mult și nu știu. Bun, eu nu pot să intru pe terenul speculațiilor aici. Calculele se fac un an în avans, adică se gândește și la localele de anul viitor, la parlamentar. Eu nu pot să intru, repet, pe teren pe un teren speculativ aici. Eu trebuie să mă îngrijesc de plăcinta mea, care este PMP Cluj, și să vă prezint candidatul pe care noi îl avem ca alternativă, inclusiv la acest candidat de laborator, Dan Barna, făcut în neprubetă de anumiți actori nu politici, da, din spatele scenei politice, care l-au scos pe acest Dan Barna din pălărie, un candidat lipsit complet de orice experiență diplomatică, aș spune chiar politică. Dar Sibian și dar Sibian ca și președinte, cum zice Paleologu, și la fel de înalt ca președintele actual Iohannis. Da. Va fi oricum foarte interesant să vezi un duel eventual, nu știu, zic așa, deși puțin credibil, un duel între Iohannis, între doi Sibieni înalți, dar unul absent complet politic de pe eșichierul nostru și un candidat de laborator fără niciun fel de experiență diplomatică, cu referințe mai degrabă la Star Trek, la Game of Thrones, la Matrix, pe care, apropo, și acele referințe nu le știe și le încurcă cu pilula, vă amintiți, albastră versus rosu, da, de la Congresul USR din luna iunie. Deci este haios dacă vom avea, Doamne ferește, un tur 2 cu Dan Barna și Klaus Iohannis ca și competitori politici. Da, deci avem așa, Iohannis care intră în turul 2, da? Mircea Diaconu care cu Viorica Dăncilă se anulează reciproc, deci se autoelimină. Da. Dan Barna și rămâne un candidat. Lupta reală este între trei candidați. Așa este. Iohannis, Paleologu și Dan Barna. Aici vine realmente candidatul nostru, care este un candidat de veritabil. Dacă dumneavoastră puteți să-i reproșați acum orice domnului Paleologu de emisiune, eu sunt pregătit să vă răspund, dar mi-am făcut temele pentru această emisiune, m-am uitat cu ce ar putea fi atacat candidatul nostru și nu am găsit nimic la care eu să pregătesc un răspuns. Uh-huh. Are experiența diplomatică internațională ca ambasador, are experiența politică națională ca deputat, două mandate, repet, și are experiența executivă ca ministru care îi permite realmente să acopere întreaga planșă necesară unui președinte de stat. Când începe strângerea de semnături? Noi am început deja de duminică. La sediul noastră pe noi suntem prezenți, deci semnăturile se strâng pe întreg teritoriul județului. Okay. Responsabilitatea PMP Cluj este să avem semnături din toate UAT-urile, cele 81 de UAT-uri din județul Cluj. Vom avea din nou corturile noastre în municipiu, unde vom avea voluntarii prezenți pe raza municipiului Cluj-Napoca. Și, desigur, avem și opțiunea de a trimite prin e-mail, vom posta și pe Facebook formularul nostru de semnături și pe grupul nostru de WhatsApp. Aceste formulare pot fi, desigur, descărcate automat și trimise prin poștă sau predate personal la sediul nostru din Bulevardul Eroilor numărul 2. Bun,
Vreau să mă întreb puțin, uitându-ne la actualitatea politică, cu Viorica Dăncilă, fără o majoritate parlamentară aparent, cel puțin, ce se va întâmpla? Credeți că va... E timpul ca PNL să-și asume guvernarea. Exact. PNL va depune moțiune de cenzură. Așa e foarte posibil să treacă. Noi vom semna, eu voi semna această moțiune de cenzură fără doar și poate. UDMR la fel va semna? Poftiți? UDMR la fel va semna? Nu știm asta, dânșii au mai făcut un joc din ăsta dublu și în primăvară, în care au spus că susțin, după care s-au răzgândit în ultimul moment. Rămâne să vedem ce va face USR. Pentru că acest partid care clamează lupta, care și-au asumat realmente lupta anti-PSD de atât timp, spune că deși au avut un scor foarte bun la europarlamentare, nu sunt dispuși să-și asume guvernarea. Deci așa ceva este complet atipic în orice sistem politic. Bineînțeles, noi vom intra alături de PNL la guvernare, fără doar și poate. Și avem deja discuții interne despre anumite ministere pe care le țintim. Dar USR, repet, este complet irresponsabil din acest punct de vedere să-ți dea electoratul un asemenea vot, să te investească, dar în mod democratic, să te investească cu un asemenea vot, cu un asemenea procentaj și tu să spui că nu îmi asum guvernarea, este complet logică, pentru că conservă și își crește capitalul electoral. Nu, într-un sistem democratic și responsabil. Nu. Deci, sunt complet, va trebui ca să vă contrazic vehement aici. Scopul oricărui partid politic este binele țării. Nu binele propriu. Vă amintesc sacrificiul pe care președintele Traian Băsescu alături de PDL l-a făcut când a decis să taie salariile și a cerut și tăierea pensiilor, care nu s-a realizat în cele din urmă. În loc să ajungem ca Grecia, noi astăzi suntem peste PIB-ul Greciei, vă amintesc lucrul acesta, a sacrificat pentru 4 ani PDL, care a obținut un scor dezastros la alegerile care au urmat, electorale, după acele tăieri, dar a salvat țara din punct de vedere economic. În timp ce complet, în mod opus, USR spune nu, noi nu dorim să ne sacrificăm nici măcar un procent din capitalul nostru electoral și nu vom intra la guvernare împotriva PSD și nu vom trimite PSD în opoziție, când ei, practic, tot capitalul lor politic l-au primit din partea românilor pe lupta anti-PSD. Da? Deci este complet, repet, irresponsabil din partea lor și arată un egoism politic de care dau dovadă și de care încep să aceste neprihăniți ai politicii românești, cum se clamează ei înșiși, încep să-și arată adevărata față din punct de vedere politic. Okay. Revenim la moțiunea de cenzură. Credeți că va trece, că vom avea... Sunt absolut convins, pentru că avem în acest moment și votul ALDE. Tăriceanu, acum două zile, ieri, când a ieșit public și a anunțat retragerea ALDE de la guvernare, a spus că va face ce face opoziția. În consecință, și o semnarea și votarea unei eventuale moțiuni de cenzură. Dar PNL și PMP oricum nu vor avea majoritate. Cum s-ar putea să numa actul de guvernare? Prin responsabilitatea pe care trebuie ca să o arate USR în primul rând. Bine, dar și convins că USR nu intră, nu vi se alătură. Ce veți face? Adică nu puteți face un guvern minoritar. Păi bine, acum cei de la USR au existat situații în care s-a guvernat și minoritate. E adevărat, dar putea exista, de exemplu, un angajament al USR de susținerea unor proiecte importante. Da, deci există și această variantă, dar eu mizez pe această responsabilitate de care, în primul rând, președintele USR trebuie să dea dovadă ca și viitor președinte. Ce va spune dânsul domnul Barna ca președinte al României? Spune, domnule, noi nu ne implicăm în decizii, noi stăm deoparte și doar ne uităm pasiv ca să nu ne pierdem capitalul, nu știu, de imagine al României. Nu! Trebuie ca să asumi realmente acest rol pe care electoratul ți l-a dat, cu care te-a investit, să sari în arena politică, să repari. Deci, mie mi-este extrem de greu de înțeles. Sunt atâtea lucruri de reparat după dezastru PSD de la guvernare și USR nu dorește să fie în ramura executivă, să facă parte din guvernul României ca să repare activ și imediat toate lucrurile pe care PSD... Asta pe mine mă face să-i întreb. Dom'le, cu siguranță n-aveți un blat cu PSD? Da, și nu cred că cineva stă confortabil și doarme bine noaptea știind că Viorica Dăncilă veghează acolo între ghidimele la finanțele
țării sau deci, ia decizii electoratul, pentru noi toți. Electoratul va sancționa foarte drastic la următorul scrutin electoral această pasivitate a USR și, și un eventual refuz să intre la guvernare. Pentru că înseamnă că ei au mimat această luptă anti-PSD. Da? Și acum când vine timpul realmente și avem șansa după 3 ani de zile aproape să reparăm tot ce a stricat PSD în această țară, spunem că preferăm să nu ne stricăm imaginea noastră electorală și să stăm deoparte. O să-i invită și pe cei de la USR să vedem, să-și devoaleze intențiile, dar aș mai avea o ultimă întrebare pentru această emisiune. Care e agenda schimbărilor politice care ne așteaptă acum? Adică când vom vedea un alt guvern? Când va pica acest guvern? Dacă va pica, când va fi moțiunea? Săptămâna viitoare începe sesiunea de toamnă a Parlamentului României și atunci probabil în prima zi se va putea depune o moțiune de cenzură. Prima zi este 2 septembrie. Se colectează semnăturile, da, pentru susținerea moțiunii și automat la o săptămână sau două după se programează votul moțiunii de cenzură în cele două camere reunite ale Parlamentului. Domnul Rugu, am spune că nu depune decât atunci când are toate semnăturile. Bun, foarte bine. Asta... Și voturile, mă gândesc că vrea să se asigure că are și o majoritate, că așa moțiuni de cenzură au mai fost. Bun, noi vom semna ca întotdeauna și vom vota, pentru că am avut situații în care parlamentarii pe PMP au fost singurii parlamentari care în totalitate au și semnat și votat moțiunea când a venit vorba de votul efectiv. Dar, pentru că ați menționat faptul că veți chema pe cineva de la USR aici la dumneavoastră, v-aș ruga foarte mult și vreau să pe această cale să atenționez că există un derapaj foarte periculos al domnului Andrei Caramitul, dacă nu mă înșel, da? Consilierul domnului Barna, care este candidatul USR la prezidențiale și care este actualmente numit în comisia ce va elabora programul de guvernare la USR Plus, conform USR. L-am luat de pe site-ul USR acest comunicat. Ieri, dânsul a folosit un limbaj extrem de grav la adresa unor jurnaliști. Și voi cita din ce a postat pe Facebook. A folosit cuvinte precum, insulte precum cretin și jeguri umane. Iar domnul Barna, la 24 de ore, încă nu a menționat nimic pe niciun canal media despre acest derapaj și îl ține lângă dânsul pe acest individ. Da? Și vreau doar să spun un lucru. Doamna Cristina Lipu de la Centrul pentru Jurnalism Independent spune că sunt foarte puțini politicieni români care și-au permis un asemenea discurs la adresa jurnaliștilor din România. La adresa oricui, cred că e netolerat. La adresa jurnaliștilor, pentru că vedeți, dumneavoastră, fiind a patra putere în statul român, apărați un anumit timp de independență pe care ne-l dorim cu toții. Deci în momentul în care acest individ, acest ciudat, l-aș numi, consilier al domnului, al candidatului la prezidențiale, domnul Barna, este public și vă numește jeguri umane. Și nu există. A avut el un conflict acolo cu un jurnalist, da? Bine, dar... Repet, nu este acceptabil un asemenea limba. Nu este și domnul Barna, candidat la prezidențiale, nu face nimic, nu face nicio fel de referire. Eu voi ieși mâine pe presa locală din Cluj și voi cere USR Cluj să se delimiteze de acest demers a domnului Caramitru. Da, sunt cam multe excese de acest tip, din păcate. Le-a avut este și care, domnul, chiar important și nu înțeleg de ce domnul Barna, candidat la prezidențiale din partea USR, continuă să-l mențină lângă, deci în cercul restrâns de decizia al USR. Este foarte greu pentru mine să pricep acest lucru. Dacă eu mi-aș permite așa ceva, președintele mi-ar cere imediat a doua zi să mă retrag și m-aș retrage fără niciun fel de problemă. Dar acest individ este deja de peste un an și jumătate în asemenea iese în asemenea ipostaze în mod public și repet, este acolo, este bine, este ia decizii, elaborează programul de guvernare al USR Plus. Și domnul Traian Băsescu au niște excese de limbaj. Nu de acest gen și, repet, dacă a fost asemenea excese și a cerut scuze în cele din urmă și n-a pus în practică un program de guvernare al unui partid care dorește să dea președintele României. Ok. Domnule senator Lungu, mulțumesc tare mult. Vă mulțumesc și eu. Această emisiune, dragilor, mulțumim că ne-ați urmărit. Zi bună, salut!